Tratamentul bolilor venoase a cunoscut o transformare revoluționară de-a lungul timpului și o procedură eficientă în tratarea acestora este scleroterapia. Ce presupune aceasta și care sunt beneficiile scleroterapiei, aflăm în cele ce urmează. Varicele sau vene înflate și lărgite situate superficial sub tegument, cel mai des se dezvoltă la nivelul membrelor inferioare și pot fi albastre sau purpurii, sub formă de cordoane, ce se observă la palpare. Această maladie este genetic determinată, cred că 95% de cazuri, deci și doar 5-10% se atribuie fluctuațiilor hormonale, care contribuie la scăderea elasticității venelor și astfel apare varicoză. Frecvența bolii varticoase este destul de mare la ambele sexe, dar totuși este mai întâlnită la femei. De cele mai multe ori, aceasta apare după vârsta de 35 de ani. Această maladie este foarte des întâlnită în rândul populației și ocupă loc important în structura patologiei chirurgicale. Important de menționat că această patologie, nefiind tratată, duce la complicații grave. Pentru a împiedica agravarea afecțiunii, un tratament foarte eficient este scleroterapia. Aceasta poate fi efectuată în cabinetul medicului specialist sau la spital și este adesea utilizată în combinație cu alte remedii pentru varice, cum ar fi ciorapii, compresivi sau terapia cu laser. În esența sa prezintă introducerea unei substanțe sclerozante sau unui agent chimic în lumina venei, patologic dilatate. Deci această substanță lezează straturile interne ale venei, astfel se declanșează un proces inflamator local, controlat, care în final se soldează cu scleroza acestui vas, adică vasul devine afuncțional și se obliterează, se rezoarbe de către sistemul imun în timp. Scleroterapia însă este contraindicată în anumite cazuri. Sarcina și lactația prezintă contraindicație pentru așa procedură. Procesul de sclerozare în principiu este durabil, însă și procedura, adică din momentul sclerozării, introducerii sclerozantului în venă și până la dispariție completă a capilarului sau a venei, deci trece 2-3 luni. Tratamentul constă de regulă din câteva ședințe. O singură procedură durează aproximativ 30 de minute, iar costul începe de la 1000 de lei.